Nevroticul. Nu este nimic mai special decât să iubești un nevrotic. Este ca și cum ai avea acasă un copil precoce, un detectiv paranoic și un artist romantic în criză existențială. Cu multă inimă, uneori prea multă, alteori toată îndreptată împotriva ta. Dacă nu te-a întrebat astăzi de 3 ori dacă îl mai iubești, este ori bolnav, ori supărat deja. Nu-l întreba ce are, pentru că are sigur ceva. Vei afla în curând cu dobândă. Dacă te vede liniștită, probabil crede că urmează să-l părăsești, pentru că doar cineva pe cale să distrugă o relație poate fi atât de liniștit. Dacă glumești prea mult, ești superficială. Dacă ești prea serioasă, ești rece. Dacă ești echilibrată, probabil te prefaci. Adică, ce om echilibrat ar sta cu un nevrotic? Tu ești stâlpul. Felicitări! Nevroticul are nevoie de stabilitate. Asta înseamnă că tu vei juca în mod regulat rolul adultului calm, care ascultă, chiar și când nu înțelege nimic. Și uneori ești țapul ispășitor de serviciu, dar nu te panica. Toate acestea fac parte din iubirea profundă și atunci apare șantajul emoțional, constant. Nu e ca și cum ar spune, fă asta, altfel plec. Nu, e mult mai subtil. Dar dacă tu crezi că este normal să te porți așa, să te comporți așa, înseamnă că eu sunt prea sensibil. Sau va spune, nu știu, poate este vina mea că mă aștept la mai mult de la cineva care spune că mă iubește. Nu-ți cer nimic, doar să fii alt om. Aici nu este vorba despre ceartă, este vorba despre atmosferă. Pentru că nevroticul nu ridică tonul, ridică tensiunea. Și asta este o artă. Dacă există iubire, da. Și prea multă. Tocmai asta este problema, pentru că nevroticul nu iubește cu jumătăți de măsură. Te vrea complet. Minte, corp, trecut, gânduri, viitor, gesturi, dar pentru că nu crede că merită iubirea, are nevoie să îi demonstrezi mereu că nu o să fugi. Iar dacă nu dovedești suficient, ghiși, tocmai ți-ai confirmat trădarea. Deci ce rămâne să faci? Rămâi, dar nu abandona cine ești. Nu-ți transforma viața într-un curs de validare continuu. Fii acolo, dar nu te dizolva. Iubirea nu înseamnă dispariție de sine. Te sfătuiesc să vorbești ferm, dar cu blândețe. Pentru că nevroticul nu suportă să fie criticat, dar pur și simplu moare dacă nu este văzut. Și uneori este important să pleci dacă liniștea ta devine un lux pe care nu ți-l mai poți permite. Pentru că, indiferent cât de mult îl iubești, dacă nu mai ai loc să respiri, atunci nu mai ești într-o relație. Este doar captivitate emoțională. În loc de încheiere, viața alături de un nevrotic nu este simplă, dar este reală, intensă. Uneori este ca o poezie spusă în mijlocul unei crize de gelozie. Dacă reziști, te călește. Dacă pleci, înveți.
Dar ce te sfătuiesc să nu faci niciodată, să nu te obișnuiești cu ideea că asta este tot ceea ce meriți.